Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul urgent acum să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra mov. O să te rog să alegi intuitiv, poți să asculti și ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii, să-mi spui care este cea mai potrivită variantă pentru tine. De asemenea, poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, fix cum simți, fix așa procedezi. Și începem cu numărul 1, piatra galbenă. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Da? Ok. Ai link în primul comentariu dacă ești curios. Îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Contează foarte mult pentru mine. Și avem o curiozitate plăcută. Ei, e o femeie aici care e curioasă. Vrea să știe mai multe despre tine. Vrea să te cunoască mai bine. Dacă ești femeie, aici ai tu o curiozitate. Pentru tine, ia uite, primești o invitație. Cineva te invită la o cafea, la un ceai, în oraș. Ia să vedem noi ce-i cu invitație. Invitația asta te va bucura foarte mult și are legătură cu dragostea. Deci e clar aici, uite, cineva vrea să te cunoască, cineva vrea să se întâlnească cu tine. Poate e o întâlnire fizică, poate este, știu eu, o persoană care te respectă mult. Pentru casa ta, uite, e un bărbat matur aici, care te sfătuiește, care... și o petrecere, deci parcă e ziua de naștere a acestei persoane. Sau în casa ta văd o petrecere, o întâlnire cu o persoană asumată, o persoană sigură pe ea, e o persoană matură. În curând, o veste rea, e o veste care nu-ți place, nu-ți convine. Lacrimi și te dorește cineva. Poate fi aici în curând o veste mai puțin plăcută legată de dragoste. Poate aștepți invitația asta și nu vine sau vine mai târziu. Poate e cineva care îți declară faptul că suferă după tine sau că plânge din dragoste. Afli o veste mai puțin plăcută în legătură cu o persoană care se simte atrasă de tine sau care te dorește. În viitor, intrigi între femei, deci niște discuții aici în contradictoriu care apar. Legate de o colaborare, un contract, o căsnicie. Și are legătură cu cineva care riscă, are legătură cu cineva care, nu știu, vrea să întreacă măsura, vrea să întreacă ceva. Ce nu știi tu? Gelozie. Hopa, stai. Nu știi că cineva e tare gelos aici sau tare geloasă? De ce e gelos, geloasă? Pentru că a aflat niște lucruri despre tine undeva de la drum sau cineva care e de la drum, așa te spionează, vrea să știe mai multe lucruri despre tine și e gelos sau geloasă. Pe neașteptate primești o veste extraordinar de bună, o veste onorabilă. Este o veste care cumva te urcă undeva mai sus. Ia să vedem ce-i cu vestea. De unde e vestea? E o veste bună, pe neașteptate. Ce cu vestea asta? De la cine? De la... cum? Este o veste bună în legătură cu o hotărâre pe care cineva a luat-o. Poate pe neașteptate primește o veste bună în legătură cu un proces. Poate e un proces. Sau e întâlnirea asta de care ziceam eu. Deci ai o întâlnire cu cineva și acolo rămâi surprins de ceea ce se hotărăște. Ce o să te mire în toată povestea asta e o zi plăcută pe care o să o ai. Poate o să ai o surpriză mare undeva pe la amiază sau într-o zi însorită, într-o zi de sărbătoare mai poate să fie. Ia să vedem.
O să te mire o bucurie de departe, da? De la o persoană care e supărată, care are niște probleme, poate financiare. Cineva care vine către tine. Deci aici să nu disperi, dacă aici eu văd o rezolvare. Hai să vedem puțin despre ce e vorba aici, ce nu știi tu, ce cu gelozia asta, ce cu drumul ăsta. Cineva poate să fie gelos, da, din punct de vedere financiar. Două femei văd aici. O regină de monede, o regină de spade. Poate să fie vorba despre o persoană de la drum, da? Cineva care poate e puțin invidios sau invidioasă pe partea aceasta de muncă, pe partea aceasta de bani. Sau văd o persoană care se află în așteptare în legătură cu un răspuns. Pe neașteptate, cavalerul de bâte, pe neașteptate cineva vine către tine cu multă pasiune, cineva vrea o întâlnire în secret sau poate să fie vorba despre cineva care acum își dezvăluie atracția față de tine, bucuria. E un rege de spade aici, uite, care, nu știu, face drumuri, e la drum, cineva care vrea să facă o schimbare în viața sa. E cineva care și-a calculat, e ca și cum ți-a pregătit acolo un cuib, ți-a pregătit acolo ceva și te ademenește. Da. Hai să vedem ce o să te mire în toată povestea asta, să clarificăm puțin. Ce o să te mire este faptul că o așteptare se finalizează. E un drum norocos pe care îl faci. E un moment în care se învârte roata. Da? O schimbare de la drum. O împăcare. E ca și cum o să te mire faptul că cineva zice, auzi, dar nu vrei să ne împăcăm, nu vrei să lăsăm totul în urmă. Hai să reluăm prietenia, hai să reluăm iubirea, hai să reluăm, știu eu, munca, colaborarea, fiecare cu ce are. Deci asta e surpriza, că cineva aici vrea împăcare, ia uite, și e o victorie pentru tine. Pe de o parte, și tu îți dorești chestia asta, că eu văd. Da, hai să vedem puțin și îngerii aceștia ce zic, numărul 1. Transformare. Transformă întunericul în lumină. Deci se face lumină într-o problemă, se clarifică ceva. Și avem aici lecții. Iubirea ne învață multe lecții. Aici e clar că se închide o perioadă întunecată pentru numărul 1. Cineva învață o lecție și aici văd o discuție sinceră pe care o vei avea în legătură cu o persoană. Și este un nou început, o nouă relație, o nouă colaborare. Poate cunoști pe cineva nou. O nouă prietenie mai poate să fie. Să vedem un ultim mesaj de aici. Ce trebuie să știi? Cineva spune așa: treaba asta a devenit prea mult pentru mine, pentru noi. Cred că ar fi mai bine să păstrezi distanța, zice altcineva. Pentru că, uite, în final, ci că oricât de greu ar fi, voi lupta. Cineva nu mai vrea și cineva zice nu, că eu nu renunț. Persoană încăpățânată aici. Tare încăpățânată. Aș vrea să fim mai mult decât prieteni. Deci, așa cum am zis, cineva vrea să întreacă distanța aici. Vrea să întreacă măsura care e între voi. Regulile alea, limitele. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Vă mulțumesc pentru prezență, vă mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Te îmbrățișez cu drag, îți transmit multe gânduri bune. Și de asemenea îți reamintesc și de aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Este absolut gratuit și oricând ai nevoie de o ghidare mă găsești acolo. Te îmbrățișez cu mare drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.
Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra mov. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare, mare drag acolo. Hai să vedem, numărul 2, ce trebuie voi să știți. Numărul 2. Cineva nu vrea să vorbească. Ok. O persoană vicleană aici care are niște probleme cu o casă, are probleme în familie, are bani sau se luptă pentru niște bani și aici văd un final. E un sfârșit, ceva care se închide, un conflict care se închide, poftim. Pentru tine acum văd intrigi între femei, adică, nu știu, poate niște discuții în contradictoriu cu niște prietene sau poate să fie un moment mai agitat. În legătură cu un proces, în legătură cu o hotărâre, cu o nedreptate pe care cineva a făcut-o sau pe care cineva o face. Uite, e o întâlnire aici, deci e ca și cum mergi undeva la o întâlnire, da, sau mergi la muncă, mergi undeva și acolo se întâmplă un lucru, acolo cineva e agitat. Niște femei aici agitate. Pentru casa ta, cununie, relație. Ai o nuntă în familie, afli de o cununie, afli de o relație. Tot pentru casa ta, poate e cineva care îți propune ceva serios sau îți propune o colaborare. Uite, pentru tine, ia uite, eu văd aici niște piedici legate de o căsătorie, legate de o relație. Da? Și aici mai avem dragoste sinceră și că te dorește cineva. Poate ai niște piedici în relația de cuplu. Poate tu nu știi pe cine să alegi sau poate universul, divinitatea îți pune piedică tocmai să-ți aducă dragostea cea mare. Că e posibil și asta. În curând, lacrimi, da, sau niște vești mai puțin plăcute. Legătură cu niște bani și cu o problemă de sănătate. Sau o problemă legată de un proiect. În viitor, un noroc. O veste bună, un nou început. Ce e aici? E un noroc în legătură cu o ceartă. Da? E ca și cum sunteți așa mai mulți oameni într-o cameră undeva și aici apare ca un fel de ceartă, ca un fel de discuție în contradictoriu și cumva tu ești norocos din povestea asta sau e de bine pentru tine. Ce nu știi tu? O invitație pe care cineva vrea să ți-o adreseze sau un e-mail pe care l-ai primit și încă nu l-ai citit. Un mesaj pe care l-ai primit sau pe care urmează să-l primești. Ia să vedem noi ce e cu invitația asta aici. O invitație într-o casă străină. Cineva te invită undeva pentru a face o schimbare. Poate cineva vrea să te întrebe, uite, nu vrei să ne mutăm împreună? Pentru alții primiți o invitație undeva, tocmai pentru a face o schimbare, da? Sau o nouă colaborare mai poate să fie. E ceva legat de un bărbat mai tânăr, gelos, undeva la drum sau cineva care e din altă țară. Deci să nu disperi. Pe neașteptate, o petrecere, o amiciție. Deci, pe neașteptate te întâlnești cu niște oameni dragi ție, te bucuri, petreci undeva anume. O zi plăcută și un bărbat matur. Deci poate e o zi de naștere a cuiva sau la o zi sfântă, la o zi mare. Sărbătorești ceva anume împreună cu o persoană. Și ce o să te mire e o companie plăcută. Deci o întâlnire pe care o ai cu cineva și aici lucrurile vor decurge într-un mod favorabil. O să te mire o întâlnire pe care o ai cu cineva și o veste bună pe care o primești.
Este o veste bună legată de acte, legată de un contract. Ia uite ce bucurie mare ai tu aici. Ia să vedem noi aici ce nu știi tu, ce-i cu invitația asta. 4 de cupe, 4 de bâte, 6 de spade. Cineva care e ca și cum nu se bucură de ceva anume. Poate e o persoană obosită, plictisită. Cineva care a refuzat ceva și acum vine către tine. Uite, cu 6 de spade. Regele de spade. Aici, pentru doamne, în mod special, regele ăsta de spade. Aici puteți aveți o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar tot regele ăsta de spade vezi că vorbește despre o persoană foarte sigură pe ea. Este cineva puțin șiret, care își face planuri, își face strategii acolo, are totul gândit dinainte, mai bine decât ți-ai fi imaginat tu. Nu e neapărat o persoană rea, pentru că, uite, e steaua, adică persoana asta speră la tine, își dorește ceva anume. Te vede ca pe o stea călăuzitoare, te vede ca pe ceva benefic, ca pe ceva prețios. Hai să vedem pe neașteptate despre ce e vorba. Un suflet pereche, dar cineva care vrea să te cucerească. Și e cineva care e ca și cum o să încerce să-ți demonstreze ceva, să facă ca un joc așa în fața ta, să încerce să-ți facă o surpriză. E cineva care încearcă aici să te cucerească. O persoană matură în gândire sau o persoană mai matură decât tine. Dar un suflet pereche eu văd clar. Aici. Împăratul, ia uite, e cineva foarte hotărât. Și ce o să te mire? O persoană sigură pe ea este o persoană pe care te poți baza, cineva care are foarte mare rezistență. Avem împărăteasa și moartea. Poate să fie vorba despre o propunere din punct de vedere material pe care o primești sau poate chiar o discuție serioasă pe care o ai cu o persoană în legătură cu un copil, cu o sarcină, cu o femeie, în legătură cu o firmă. Poate chiar să fie vorba despre o întâlnire pe care o ai cu cineva, mergeți, mâncați ceva împreună, vă simțiți bine și acolo apare o surpriză. Ce mai văd este o legătură cu zodia Scorpion, Taur, Balanță. Cineva care vrea o transformare a relației. Uite acea agitație. E cineva care e foarte agitat aici. Poate e un coleg de la muncă, poate e cineva care e printr-un triunghi amoros sau cineva care se lasă influențat de către prieteni. Ia să vedem noi și un mesaj din partea îngerilor romantici. O nouă iubire, o nouă persoană, noi sentimente pe care cineva le are față de tine sau o reînnoire a unei relații, nu știu. Fă acest efort. Iubirea adevărată, ci că necesită să faci și efort. Da. Foarte curând se va decide ceea ce tu vrei și va veni către tine. Deci aici numărul 2 e o nouă colaborare, o nouă iubire, o nouă persoană, o resetare, mai văd eu aici clar, a unei situații, pentru că uite, mie mi-apare un flirt și cineva e ca și cum zice, bă, gata cu flirtul, gata cu joaca, hai la ceva serios, hai să acționăm, hai să facem lucrurile așa cum trebuie. Să vedem și acest oracol ce zice. Prietenie, ci că acele cupluri de succes sunt în primul rând prieteni buni. Da, prietenia e foarte importantă. Și în orice, mai ales într-o relație de iubire. Abundență, fii deschis să accepti abundența iubirii în viața ta sau o veste legată de bani. Și aici avem să accepti. Este ok să accepti anumite erori și să îndrepți lucrurile. Poate pentru unii e vorba de cineva care vrea să te recompenseze sau cineva care vrea să îndrepte lucrurile dintre voi. Un triunghi, aici, nu știu, că e și un triunghi în unele cazuri.
Evaluează-ți emoțiile pentru o decizie fermă. Cineva se află într-un compromis și cam trebuie să se hotărască ce face. Adică un compromis, stai cu cineva doar ca să nu stai singur. Sau stai cu cineva, nu știu, că aveți bani în comun, că aveți o casă, că aveți ceva și ați făcut acolo un compromis. Na. Eu acum când filmez sunt niște energii foarte interesante pe cer din punct de vedere astrologic și nu prea suntem lăsați, da, pe partea asta cu compromisul și cu toate nebunile astea. Un ultim mesaj vreau din partea acestui oracol, că vreau să văd ce ți s-ar spune sau ce se va zice. Foarte interesant. Ia, s-au întors niște cărți. Cineva care zice așa, deci te va ameți de cap, pur și simplu. Nu vreau să te uit. Aș rămâne prea gol pe dinăuntru, iar apoi avem meriți tot ce este mai bun pentru tine. Nu-ți pot spune tot adevărul. Și ia uite că te visez în fiecare noapte și aș vrea să te pot scoate din mintea mea. Ei, e complicat aici. Cineva care vrea iertare, nu știu, ci cu iertarea, ci cu povestea asta, dar e complicat. Avem așa, te-am văzut și am simțit că n-ai dispărut nicio secundă din inima mea. Mă atragi foarte tare. Da, v-am zis, deci cineva aici declară ceva, da? Sau poate tu declari ceva. Nu te voi mai răni niciodată. Acum cu promisiunile astea e ciudat, dar e o persoană pe care fie o visezi în fiecare noapte, fie persoana asta te visează. Sau vă visați reciproc, că de regulă așa se întâmplă. Da? Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final și să ne revedem cu bine și data viitoare. Îți reamintesc și de aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android, acolo unde oricând ai nevoie de o ghidare din partea tarotului, oricând vei primi. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai rămas alături și să ne revedem cu bine și data viitoare.